Salut prieteni! Eu sunt Alinesco și în acest videoclip vom filma prima misiune din GTA 5. Știți cum zic? Bun, haideți să începem atunci. Haideți să mergem să vedem. Haideți să vedem ce trebuie să facem în prima misiune. What the fuck, ce frumoase sunt bijuteriile astea pe care se apa asta albă. Ia să vedem noi ce știe ea să facă, mă. Oh, deja m-am luat așa un fior. Oh, ce ai făcut? Ce ai făcut? Mamă, ce-a plecat nenorocitul. Stai că zi, frate, imediat. Mamă, deci se conduce excelent, deci nu vă închipuiți. E... Oh, deci să mă bușesc! Mamă, ce curbă eram să iau. Da, râzi acum, nenorocitule, stai că te ajung eu acum din urmă. Vezi ce-ți fac? Suzy, aoleu! Se conduce șmecher, dar în același timp este și greu așa de condus. Nu vreau să bușesc mașina. Haideți să-l prindem pe nenorocitul ăsta. Păi... Ia uite, te bagi în fața mea. Bă, cum ai avut curajul ăsta? Bă, deci nu vă închipuiți, e super șmecher jocul, chiar merită. Chiar merită să-l cumpărați. Această misiune este din single player. Voi juca și multiplayer. Dar mai întâi să terminăm misiunile. Sau măcar să facem așa câteva de distracții. Să nenorocitule. Ah, mi-ai tras-o, nenorocitule, lasă să vezi morții și răniții tăi. Haide. Deci nu știu, are un drift mașina asta. Vedeți? Are un drift mașina asta, vă bagă morți în voală. Ce ați făcut, mă, frate? Ia uite, oh! Pare rău că am oprit că mai dădeam. Aoleu, doamne, ce-am putut să fac? What the fuck? Hai că te prind eu, mă, nenorocitule, mă. Dar vrea să-mi fac mașina praf din cauza mea. E un pic fric așa să nu intru pe astea, dar văd că se opresc. Da, și că-i bine, mă. N-am, mă, nenorocitule. Ia să vedem pe unde mă duce asta pe mine. Cred că mașinile astea, da, sunt furate mașinile astea. Aoleu, nu vreau de și-a văzut peste mine. Mă duci până toate parcările pe aici, până toate. Unde mă duci, mă, nenorocitule, mă? Ia uite-l, frate, pe unde mă bagă ăsta. Nenorocitul ăsta micu. Wow! Aoleu, dacă știam că... Ce-a păsat? S-a blocat un pic. Aoleu, vine gardianul să nu mă omoare asta. Pe aici trebuie să iau. Tom. Deci am ajuns să înțeleg. Ce-mi zici, mă, frate? Să te miști binișor, mă, nepate, mă. Mă, nepate, mă, te miști binișor, mă. Aoleu, mamă, să vezi că vine poliția după noi. Toți morții tăi, furi o mașină ca să vină poliția după noi acum. Dar unde nu știu... cred. Deci, one, după aia. Shadow. Ok, deci trebuie să scăpăm de poliție. Aoleu, nici nu prea știu. Sper să nu mă prinde, dar sper să scap. Muie! Ești doar o fază asta că poți să le arunci. Semnul păcii. Haide, mă, să scăpăm de cât mai repede. Aoleu, bă, dar unde văd numai de ăștia dau, mă, frate? Uite altă mașină aici.
Bun. Haide-mă să scăpăm de el foarte repede. Ăștia sunt pe urmele mele. Dă-te vărurile la o parte, trei ai mai nervi să demodează să mași aici pe mine. Ia uite, altă mașină. Aoleo. Sper că l-am păcălit. Și că i-am păcălit, dar ăștia sunt pe unde mă duc eu sunt și. Haide-mă. Cred că nu să mă ascund undeva sau nu știu ceva de genul. Cred, nu știu. Dă-te vere cu baftă. Mamă, ce mi-am nervit, că mi-a dat ăsta de m-a ajutat. Haide, o scap de poliția asta. Că aici să poate lua. Dacă au pe aici chiar nu mă mai pierd. Sper acum doar să nu vină tren. Atât doar îmi doresc acum să nu vină tren. Mamă, ce prima misiune și asta cu... Oh, mamă. Ce mai am să iau obiectele după hartă? Oh. Hai, frate, Fast and Furious 7 aici, mă. Deci am scăpat, nu un pic ce mai mult. Ce... Gata, deci dacă am scăpat, nu știu, trebuie să mă duc mașina undeva. Ia, haide să vedem unde trebuie dusă mașina. Este răvărul 82.000 de aici, asta vezi. Haide, mă. Haide, mă, că putem, am scăpat de poliție, suntem șmecheri. Aoleu, am toate semnele astea. Ia să vedem pe aici, pe undeva pe vreun suport, cred că asta o să vă găsesc ceva, nu știu ce fac aici. Ia să vedem noi, mă, unde pe aici, da, pe aici. Ia să vedem. Ce surprize mai face mie nigălul ăsta, mă, nebunule, mă. Ia să vedem. Aoleu, ce le-am făcut la mașini, săracele, ce frumoase au fost. Cred că asta o să repare mie mașina asta. Mănigă! Aoleu, ia! Da, mănigă! Aoleu, lasă-l, frate, îmi face, că vai de capul lui. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Să termine mai repede misiunea asta. Ce trebuie să fac acum? Ia să vedem ce trebuie să fac. Deci... Să mor tu, că mi-a dat mie mașina asta, mă, frate. What the fuck? Mamă, cât de șmecheră e. Ia să vedem. Ia uite, mă, frate. Ce ai făcut sus? Your auntie Denise. Oh, that nigga, she got ass. She grown, yeah. She grown into a fucking idiot. Nah, she's sexy. Sexy? She more like obsessed with sex, nigga. Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women. La unde trebuie să o duc? What you own, homie? Am crezut că eu dau. Mă dă pe mă, că am mers și tu mai frumos. Băi, țărane, bă, de fapt tot vina mea a fost. Ia să vedem, mi-a dat și vreo casă acum, adică... Aici? Unde? Aici, bă? Asta nu știu care e casa mea.